Cum dorește un cer izvoarele de apă, așa te dorește sufletul meu pe tine, Dumnezeule. Dumnezeule, Tu ești Dumnezeul meu, pe Tine te caut. Îmi însetează sufletul după Tine, îmi tânjește trupul după Tine, într-un pământ sec, uscat și fără apă. El preface râurile în pustiu și izvoarele de apă în pământ uscat. Cât de scumpă este bunătatea Ta, Dumnezeule! La umbra aripilor Tale găsesc fiii oamenilor adăpost. Se satură de belșugul casei Tale și adăpi din șuvoiul desfătărilor Tale. Căci la Tine este izvorul vieții. Prin lumina Ta vedem lumina. Căci mielul care stă în mijlocul scaunului de domnie va fi păstorul lor. Îi va duce la izvoarele apelor vieții și Dumnezeu va șterge orice lacrimă din ochii lor. Doamne, Dumnezeul nostru, cât de minunat este numele Tău pe tot pământul.